populist. Puli, populist. Puli, populist. Puli, populist. Suntem înconjurați de praf imaginar care, bazat pe trendea, forme ce seamănă cu lucruri reale, care de fapt sentimente care sunt înșelătoare. Toți spun să le exprimi, fapt ce egal cu zero, când în primul rând nu știi cum. Dai mereu vina pe sistem, te crezi cel mai corect dintre toți, cu masca de haiduc modern, furi doar de la hoț. Or fi probleme în sistem, dar tu te plângi că lideri buni n-avem, dar votezi doar idioți. Ataci ca șoșoaca în jur, ca stânga și în dreapta zicând de dreptul meu, menționând revoluția, deci dai de pământ cu propriul discernământ. Puneți întrebarea, dacă problema e la tine, atunci unde-i rezolvarea? Ne ancorăm cu dinții de trecut, pierdem timp căutând timpul pierdut. Nu știm ce-i un argument valid, da, argumentăm cantitativ. J.D. Vance din USA spune că nu prea ne merge democrația. Îi mulțumim că repetă iar ceea ce știam deja. Tu și Trump, voi nu vedeți și în țară la voi în Rusia. Când victima e sub atac, e de vină tot ea? De fapt, voi știți că nu, dar faceți pe proști și nu ne-ar mira dacă veți rămâne așa. Futu-vă în Dumnezeii mincinoși. Fii pe fază, nu e glumă, te vizează. S-a decis, vânătoarea e programată. Fii pe fază, nu e glumă, te vizează. Sau plimbă-te pe sub arcul de triumf, fără triumf, ca un populist. Puli, populist. Puli, populist. Populist. Stai mereu cu capul în nor și te miri de ce-i ceață, îți bei liniștit cafeaua an de an. Te trezești de dimineață fără plan și ai ca principal scop în viață să dai cu hate la orice nu-ți place, fie ție, fie lui tactul sau măta bârfești. Nu să construiești, ci să-ți faci update la sentimentul fals de superioritate. Spui și sau pui votul la vorbele goale, cauți și sau oferi doar răspunsuri finale. Te folosești de punctele slabe ale celui ce ține cu tine și crezi că acest căcat se poate numi putere. Astfel, ipocrizia adie într-un final punctul critic. Ne dăm noi singuri cu bâta în cap ca în paleolitic. Iată, acum America oare va repeta greșeala Putin. Tu predici o istorie imposibilă la a cărei metodologie are acces doar Moș Crăciun și prietenii săi. Tu de fapt o rescrii, tu de fapt minți copii, furi, curent, inepții. Tu de fapt ucizi, minți. It is what it is. But this is the reality. Adică nu poți să zici că unul împărat, nu știu, that's gone. No. Georgescu critică problemele din politica actuală în timp ce ridică în slăg mișcarea legionară. Antonescu vine din trecut cu noua fațadă anti-gay. Ce vină au ei pentru prostiile spuse sau făcute de voi sau noi? Altul face fugelnici patriot în timp ce problemele stau instabil în punctul critic toc. În fond, situația e belită, dar nu orice fel de schimbare e mereu binevenit. Înainte să mai votez cu un populist, mi-aș pune următoarea întrebare. Bun, accept o minciună, hai poate 2, fie 100, hai de 1000, dar cât să permit să fiu luat de prost? Doar zice că e pentru tine, când de fapt te ține în cușca minții. Îți extirpă rațiunea, te izolează de restul lumii, de tot ceilalți te crede vid, îți dă la troacă lături, speculează slăbiciuni și minciuni. Dă-i un șut, evadează, nu permite, nu discuta, nu uita, te-a mințit. Dă-i un șut, evadează, nu permite, e doar un discurs repetat în culise. Populist.